bine vă regăsim la un nou episod din Minecraft. În acest episod o să vă arăt câteva capcane simple și cum să le construiți. Și bun. Deci, acolo e unde stăm. Hai să mă duc și pe ăsta și pe ăsta. Și se zice că ai un târnăcop. Ok? Am. Deci, ai un târnăcop cu care poți ții blocul ăla de diamond. Ok? Și pur și simplu tu ai văzut blocul ăla, mai poți să mai reziști și vrei să te uiți neapărat la el. Și pui așa niște blocuri, ăla pune blocuri, se duce și când vrea să ia torța și după să spargă așa blocul, va fi înconjurat de lavă și nu va avea pe unde să iasă, vedeți? GG. Deci, e bun. Și să vă arăt și cum să o construiți. Dacă mai găsesc locul, ceva, acolo parcă. Ați așa că știu că nu m-am dus foarte mult. Dar oricum e bună rău capcana aia. Aha, o găsit. Dacă am găsit castelul, are și să vă mai arăt și o ușă automată. Și dacă vă vreți, vă arăt și cum să o faceți. Dar oricum. Aici început să fac un castel. Și pur și simplu ușor a făcut. Da. The fuck? Asta se întâmplă de la mult. Bă, mi-i intră ceva pe mapă. N-are cum. N-are cum. Peaceful. Da. Ok. Peaceful. Hai să nu băgăm de seamă. Ok. Gata. Hai să ne dăm invincibil. Deci, ați văzut și voi ce șmecherie. Dar dacă vreți să o faceți mult mai bine, puteți să spargeți chiar și chestiile astea. Se ia peste tot. Ah, shit. Da. Da. Nu știu dacă... Uitați, puteți să o lăsați chiar și așa. Deci, nu contează. Deci, e simplu de făcut și o să vă arăt. Stați. Morning. Deci, pentru prima dată puneți pistoane. 1, 2, deci 1, 2, 3, 4. Aici
trebuie să facem noi gaura. Aici. Pare. Da. Aici e 3, aici e 4. Nu știu de ce pun atâtea. Să te fac în retard. Da, hai că sigur știți și voi să o faceți. Dar eu te vă arăt ca să mă înjurați. Nu putem de asta. Poc, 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 poc. Bun. Hai, hai, hai. Puneți blocul. Puneți torța. Asta se activează. Și deci este totul foarte easy. Făcând totul ceva cum vă arăt eu. Poc, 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 poc. Fuck. Să dau puțin pe creativ. Ok. Nu contează că una pe acolo. Deci puneți lavă. Ara, și dacă vreți să nu se vadă lava, puteți să mai puneți și ceva gen. Dar nu aici, că dacă puneți aici nu va merge. Nu cred. S-a prins calul acolo. Ok. Poc, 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 poc. Deci, cred că ați priceput, cred. Adică, na, easy. Asta. E chiar foarte easy. Dar nu știu de ce dracu nu pune. Opa. Da, nu contează. Vreau să-mi iau multiplică, adică să-mi iau fără... Nu contează. Așa e 4, că cred că mai am una. Pun pe lângă și mă enervează. Deci, s-a pus toate după toate ăsta. Puneți-i așa. Deci de asta. De asta până sparge, durează ceva. Și nu poate să sară peste. Ok? Așa că puteți voi să faceți cumva. Că să vină lava să mai peste tot. Ar fi ceva mai. Deci, ar fi ceva. Deci, poc, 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 poc. Așa. Peste tot trebuie. Aici. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Gata. Nu știu de ce dracu numărăm. Și uitați capcanul. Acum ăla vine. Deci vine, pune omul să se urce, să se ducă. Dar, cum ziceam, puteți spune chestii de asta, așa, dar nu mai contează. Și ăla când vine, bloc de diamond. Dar, știți? Îi puneți voi un chest mai pe lângă, în care să aibă, deci, să aibă de soră de care e pickaxe. De asta. Nu știu dacă merge cu el, dar nu prea îmi pasă.
Dar trebuie să-mi iau de aici. Oh. Nu, că sunt pe relativ de aia. Vedeți? Și dacă te-ai și blocat aici, ceva gen, până ieși, dar până ieși și faceți de asta de vreo 3 blocuri, 4, ca să moară sigur. Înțelegeți? Ok. Așa se face prima capcană. A, da. Chiar nu prea e capcană, adică nu știu ce să zic. Haideți să vă arăt ușa cum să o faceți. Puneți așa, 3, 4, 5, puneți 1, 2, 3, 4. 1, 2. Bă, și tu vrea să pun așa, nu-l punem. Deci să mergem Minecraft, am. Deci, da, uite-o că să-i vin. Deci pun de asta. Spargeți una aici. Una, nu două. Pot. Puneți o torță. Spargem una. Puneți torța. Nu contează cum puneți torța, dar eu așa vreau să stea. Puneți una, două. Stați. Nu armă. Restăm, puneți acolo și aici. Hai, mă. Trebuie să dați fix pe torță. Fac. Și acum spargeți două rânduri. Așa. Și o luați pe rândul ăsta. Merge și pe al treilea, și pe ăsta, și pe al cincilea merge. Dar așa este cel mai bine să faceți. Asta zic eu. Și aici spargeți și pe aici. Deci, mai spargeți. Încă o dată. Și faceți uite așa cu redstone. Nu redstone. Stai, cum se numește? Redstone. Ok? Puneți. Deci nu puneți și pe aici ceva gen sau chestii de-astea. Uite așa cum fac eu acum. Fix așa trebuie să o faceți. Și o să vă meargă. 100%. Dacă mie merge acum, o să vă meargă și eu. Dacă nu merge acum, sunt prost. Nu luați seama că nu s-a prins. Că veți vedea voi. Ia uitați. Da, ziceți. Încă una. Că trebuie să fie și pe partea aia. Bă, dar mi s-a sens torța. Nu-i corect. Sus ploaia, mătii! Bă! De asta mă nu mergeam. Uite, bă! What the f... Bă! Ce dracu! Foc. Aici! Really? Oare din cauza asta? Da, bun. E bug asta. E bug. Mă enervează. La culme. Și am luat pe măta, pe torțe. E super mega enervant că... Uitați-mă ce face. Acum merge. Acum merge. Bă,
Bă, deci... Îmi vine să înjur. Să înjurăm lui. Poc. Sigur am ajuns aici, deci ia. Gigi, uitați sistemul, l-am făcut pe filmare. Poc, treceți. Poc. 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 Și ca să nu se mai întâmple o astupaz, ceva gen până zi. Dar fiți atenți. Dar așa trebuie să faceți. Dacă nu, dacă puneți ceva gen, nu o să vă mai merg, uitați. Deci, se strică. Deci, așa. Și o astupați. Așa cum vreți. Pop, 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 pop. Acum asta și așa. Ok, cred că ați priceput. Dacă n-ați priceput, mai uitați o dată pe videoclip. Să nu înțelegeți. Ia uitați. Deci, fac, vine. Mamă, ce mi-a tras una. Deci, fiți atenți, fac. Curios dacă mă prinde. Stai. Îmi ia viață? Îmi ia viață? Player. Nu, server. Da, bă! Deci, puteți să folosiți ceva gen și o capcană în care să îl strângeți pe ăla. Ceva gen până la mijloc. Să aibă o grămadă de pereți și la mijloc încarcă să îl prindă așa pereții. Asta fac ceva gen. Deci, fac. Da, să merge. Creativ. Poc. Deci, poc. Poc, poc. Poc, poc. Poc, poc. Poc. Și la fel și pe aici. Lăsați episodul dacă merge. Ce trebuie să fac? O să fie pe ăla și o să pe ăsta. Ia, merge. Ok. Și ceva gen, aici puneți cuburi cu diamond. Atunci că chestiile astea sunt diamond, da? Să fie ceva gen multe de-astea. Hop, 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 hop. Shit, acolo. Hop, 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 hop. Așa. Și pe partea asta, la fel. Pop, pop. Mă rog, eu acum încerc, nu știu acum să meargă sau nu, dar încerc și eu. Bă.
v-aș spune mai întâi să puneți drăciile astea enervante. Poc, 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 poc. Să-mi bat pula. E enervant. Poc, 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 poc. Trebuia și mai chiar să mă strivesc acum. Acolo e un TNT care am explorat de foarte multe și... Nu e ce am zis. Adică... Poc, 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 poc. Și să fie cumva gen legat cu redstone. Uitați cum arăt eu acum. Acum să urce ceva gen. Stați. Cum? Aha. Nu știu ce am. Puneți chestia asta și după vedeți și voi cum faceți. Dar funcționează. Cum zic eu. O să încercăm. Da, vine curentul pe el. Ia. Se strică. Bă, deci eu-mi bag pula. Acuză. Foc. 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 Punem aici drăcile. Dar trebuie să rămână. Nu știu ce are. Ia stați. Pun o monetă. Să văd doar ce are. Deci îmi face contact. Și că... Nu aici. Ia. Ce-i face? Nu știu ce face. Merge și așa. Nu zic nu. Nu zic nu. Dar doar să nu fiți pe peaceful. Să nu fie ăla pe peaceful. Dacă este pe peaceful, poate să scape. Deci, trebuie aici să pun o drăcie de aia. Asta. Uitați! Mă
Mi-e și frică să intru. Ia. Oh! Deci din ăla... Oh, oh, oh. Ia. Da, ia ceva de mine. Bă, și dacă vine și asta din partea asta, cam... Mă. Ok. Creativ, hop. Acum să văd cum fac și aici. Oh. Punem aici, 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 aici. Apoi iar facem același sistem. Poc, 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 poc. Aici punem drăcie. Aici punem astea. Acum punem astea. Poc, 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 poc. Poc, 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 poc. Ia, mergem? Merge? Nu. De ce? De ce? Păi nu? A. Mamă! Pe asta chiar că e. Ia. Nu o să mă prăvești, nebun. Deci, să fiți pe survival, să pățiți asta. Hai de cap! Nu, știți cum să fie? Multe pressure plate-uri, da. Da, nu, lasă. E bine și așa. Lăsați condiția asta și să zici aici, apăsați pentru Diamond. Ăla a apăsat și haideți să vă arăt ce se va întâmpla. Deci ăla a apăsat. Haideți să mă dau și după Peaceful. Cred că mor. Instant, cred. Haideți să vedem. Peaceful. Bă, să fie de la mă, ceva gen... hard. Ia. Muri? Nu, de acum. Da, mă, vă omoară. Până ieșiți voi, deja sunteți morți. Creativ. Chiar dacă v-a plăcut de sună și nu, da, opa, e doar.